Salutare și bine v-am găsit la un nou episod din seria Tips and Tricks TNT, pe care o puteți urmări doar aici pe canalul meu de YouTube. Episodul de astăzi se numește De ce merită să-ți faci lansetă custom și este posibil să îl împart în două secțiuni, pentru că lanseta custom despre care vom vorbi nu este încă gata, nici măcar începută nu este, deocamdată este doar în stadiul de proiect și chiar vreau să vă vorbesc despre toate astea în cele ce urmează. O să faceți cunoștință și cu un nou road builder care a intrat pe piața lansetelor custom din România. Este un bun prieten și partener de competiții, Sorin Lazea, cu care am participat la mai multe concursuri, în general pe Snagov. Știu Snagovul de foarte mulți ani de zile și împreună am avut rezultate foarte bune acolo și destule și podiumuri ocupat și chiar și în DRS am avut locuri bune în top 5. Și o să faceți cunoștință și cu el când o să mă duc cu toate componentele lansetei la el și o să discut practic ce se poate face și ce nu. Pentru că să vedeți, în procesul ăsta de road building ai destul de multe zone pe care le poți modifica după dorință, dar și altele despre care, dacă nu ești sigur, cel mai bine vorbești cu road builderul și el îți poate spune ce este fezabil și ce nu este, ca să nu visezi cai vers pe pereți. De ce merită să faci lansetă custom? E o întrebare la care se poate răspunde în mai multe feluri. Unul dintre ele este, chiar dacă vreți, se află în structura întrebării, pentru că acest termen, custom, în lansetă personală, personalizată, cam dă răspunsul într-un fel. Adică, puteți să vă faceți o lansetă foarte potrivită nevoilor și preferințelor voastre. Când ajungeți la un anumit nivel de pretenții sau de pricepere în pescuitul la răpitor, evident că veți dori să aveți și un echipament mai bine adaptat la cerințelor și tehnicilor voastre de pescuit. Iar aici intervine custom road building-ul, care în Statele Unite e de zeci de ani de zile. Evident, acolo a fost o țară, o societate liberă și nu a fost comunist nenorocit ca la noi și dictatură. Și prima dată am dat de road building-ul ăsta din Statele Unite prin anii 97, 98, 99. În 96 tot comandam lansete Gilumis prin Cabela's și de la alții retailer american, după care tot nu găseam ceva. Pe vremea aveam lansete din două bucăți de casting și erau foarte rare, mai ales la Gilumis, așa că am căutat prin catalogele lor și am găsit blancuri din două bucăți care erau mai mult de spinning sau alte chestii și am zis, hai să le iau să le fac de casting, chiar nu contează acum cum e blancul. Am găsit road builder foarte mulți în Statele Unite pe Rods and Reel Message Board. E un board foarte vechi de tehnici și aplicații tehnici și echipamente de pescuit din Statele Unite. Am găsit acolo mai mulți road builder și am început cu ei, le-am dat comenzi, mi-au făcut lansetele, mi-au trimis în țară prin 97, 98, 99. Pescuiam cu lansete custom în general făcute pe blancuri Gilumis, GL2, GL3, cam astea se găseau de obicei din două bucăți. După care am trecut evident la lansetele dintr-o bucată și aici se pot face evident lansete custom, iar chiar în ultimii ani, pentru că nu găseam ce doream în materie de lansete de swingbait, am luat așa niște blancuri de la noua companie a lui Gilumis, Norfolk Composites. Am dat niște blancuri și le-am făcut custom
aici pe comandă în România, în București, cu regretatul Laurențiu Andronic, zis și Împăratul, noi spuneam Împăratul, care lucra impecabil și mi-a făcut niște lansete extraordinare. Evident, acolo proiectul a fost al meu complet, dar știți cum e, arhitectul face una, după care inginerul vine și îi spune: bă, nene, visezi că ai vers pe pereți, nu se poate așa, dar Laurențiu s-a străduit să-mi facă cât mai bine sau cât mai mult din proiectul meu și a reușit foarte bine lansetele. Le am și mă bucur de ele în continuare. Iar acum, și mai nou, am vrut ceva, o lansetă tot de swing bait, să lanseze 2-3 unci, dar nu dintr-o bucată, pentru că am lansetele astea sunt 2 picioare dintr-o singură bucată, adică 2,43, 2,44, sunt greu de transportat, nu neapărat în mașină, că mașină în cap, ok, ci trebuie să mă trambalez cu ele pe scări, în sus și în jos, fiecare zi când mă pescuit, și asta mă enervează cel mai mult, nu altceva, în lift, nu în cap, evident. Și e complicat. Și atunci am zis că vreau să fac o lansetă din 2 bucăți, 2 picioare, care să fie așa o lansetă versatilă all around, de swing bait și orice alte năluci, pentru pescuit la știucă, în principal, că asta îmi place cel mai mult să-l practic, da? Deși nu prea mai unde pescuit știucă în ziua de azi, pe lângă București e tot mai greu. Bun, haideți să vă povestesc acum un pic și despre locurile de unde am luat componentele. După părerea mea, cel mai tare shop din Europa în materie de road building este Roadhouse, roadhouse.fr de la Franța. Sunt niște francezi care au început acum câțiva ani de zile acest business și cum evident că în țările în care se stă bine financiar și unde există și mult pește la răpitori pe care oamenii pot prinde, acest business s-a dezvoltat foarte repede și oamenii sunt extrem de profesioniști și au o selecție foarte mare de blancuri, de inele, de componente, de echipamente de construcție a lansetelor. Sunt fantastic și de aici mi-am luat de fiecare dată componentele pentru fiecare dintre lansetele construite în ultimii ani, și inclusiv pentru cele de muscă și pentru blancurile NFC făcute de Laurențiu Andronic și pentru cel actual pe care v-am zis, l-am găsit la prietenii de la Brevis.ro. Deci pe Roadhouse aici am cam găsit tot ce doream. Da? Aceasta este practic comanda. Avem hood-ul, practic piulița mandrinei, care vine în mai multe culori. Manșonul acesta metalic este anodizat în diverse culori, l-am preferat pe cel negru. Cu insert evident de carbon negru. Haideți să mă arăt așa repede. Gripul, mandrina care e făcută să meargă fix cu acea piuliță, despre care v-am zis, are și alte opțiuni. Mandrina Alps NVT, Torei, nu spun aici, v-am zis că are această tehnologie NVT, Micro Vibration Transmission, e interesant. Gripul de carbon, care a fost evident tot de la Roadhouse, comandat. Iată și inelul de vârf, destul de simplu, un 5 cu interior de 2,4 mm de 6, apoi inelul de plecare cu 2 picioare de 10, după aia trece la un interior de 5,5, tot cu 2 picioare, după care urmează 3 inele de belly, TKB, TG, tot de 5. Sorry, mai se iau 3 din astea, după care urmează inele de vârf, 5 torzituri, tot așa, TKTTG, da? Cu diametru pastiliei de 5 mm. Și cam astea au fost toate. Deci acesta este mânerul.
asta e selecția de blancuri pentru somon, în care am găsit blancul meu și pe care inițial voiam să-l iau de la Norfolk. Cu tot cu transport ajungem cam la prețul ăsta aici în România, ceea ce este ok. El este redus când adăugați în shopping cart. Are 3,6 unci, greutate o să-l cântăresc, nu cred că l-am cântărit, acțiune moderat rapidă, v-am zis. Fir recomandat 12-25 și puterea, după cum vă spuneam, este între 1 și 6 unci, iată-l aici. Și probabil că unul din următoarele blancuri, că vreau să mai fac din două bucăți, va fi ceva de genul ăsta, un hot shot, da? 8852. Cred că este disponibil și în IM și în variantă LMX, care e mai nouă. Ia să vedem curba de încărcare, cu cât cu 26 de unci. Da, apare mai slab decât back bounce-ul, ca putere. Da, este extra fast, totuși are altfel de vârf. Fir 20-40 pare mai puternic după fir, aceeași greutate de aruncare suportată. O să vedem, o să mai discut până atunci. Tot așa o să discut cu cei de la Roadhouse, pentru că cunosc blancurile și pe lângă faptul că cunosc blancurile, le testează individual și își dau părerea despre puterea reală pe care o au aceste blancuri. Aici pe Roadhouse aveți și acest comparator al blancurilor în care puteți vedea curbele de încărcare cu diverse greutăți. Asta iar e foarte eficient. Puteți adăuga aici ce blancuri doriți la toate blancurile din oferta lor, care au fost testate de ei practic pe această hartă de încărcare statică. Blancuri evident că aveți aici de la mulți alții. Iată. Blancuri evident că aveți aici de la mulți alții producători. Rain Shadow american, CRB, MHX tot american, și prețurile sunt foarte bune, iar shipping-ul pentru astea toate a fost cam 14-15 euro și ajunge într-o săptămână coletul din Franța în România, garantat, un fel de poștă rapidă a lor. De la Brevis de aici am găsit aceste blancuri, nu știu dacă mai sunt în stoc. Este un blanc Hotshot 761-2, tot din două bucăți, care e HM, deci este un grad și mai mare de carbon. Prețurile astea sunt. Performanța costă este un blanc care e până în 3x4 unci, dar este lung, de 2,29, nu e 2,24 ce scrie aici, este 2,29, 7 și 6. Evident că orice lansetă custom începe cu piesa de rezistență, este vorba de blancul din grafit. Acesta este modelul pe care aș fi vrut să-l comand de pe site-ul Norfolk Composite. Este vorba de un blanc de back bouncing BB806-2 IM. Puterea de aruncare este de între 1 și 6 unci. De fapt, e puterea mai mult de back bouncing pe care poate să o ridice blancul. Back bouncing este o tehnică de pescuit la sumon în curent cu greutăți de 2-3 unci, care practic se lasă în curent și cu asta se tatonează, da, albia, substratul râului în curent, iar mai sus se află montată năluca sau momeala, că poate să fie gen buchet de icre de somon sau de imitație sau multe altele sau chiar năluci. Bun, acesta este blancul. Am zis, este din două secțiuni. Este destul de conic. Sunt curios, v-am zis că am văzut și niște hotshot-uri în oferta lor din două bucăți. Este un 885 parcă, tot așa până în 6 unci. S-ar putea să aibă vârful mai sensibil, mai elastic ceva, pentru că un hotshot are acțiune extra fast, extra rapidă, este moderat rapidă. Am ales să fac lanseta cu mâner din carbon full, este un mâner tubular creat
evident de cod de NFC, de Norfolk Composites. Este un grafit tubular cu împletitură 3K, da? Există și 1K, 3000 și 1000 și 3000 sau presupun că așa se numește. Are și un butt cap. Este cel mai lung mâner pe care l-am găsit acolo. Vreau să fac mânerul din spate de 37 de cm lungime și în stare doar 34, nu problemă că îi mai adăugăm vreo 3 cm, o ralonjă, aici tub de carbon. Acest mâner cântărește vreo 36 de grame. Să vă arăt mandrina pe care am ales-o. Iată, este un Alps MVT, da, făcută cu carbon torei și MVT, care și un patent care e prescurtarea de la Micro Vibration Transmission. Producătorul zice că ar amplifica cumva transmiterea vibrațiilor. Am vrut una simplă, nevopțită, că am avut atâta timp și am mandrine vopțite și are, bineînțeles, și piulița dedicată, care e cu o parte metalică, cu carbon, cu insert de carbon, tot așa negru. Arată foarte bine. Iar din discuțiile cu maestru Sorin Lazea, da? Am ales până la urmă totuși să-mi iau un set de inele, de fapt nu un set, n-am luat un set, ci inele, evident Fuji K, familia K Guides, dar am luat torzituri, și o să le vedeți imediat, pentru că este interesant. Există și seturi. Gata. Toate componentele sunt luate de la Roadhouse, v-am zis prietenul Gulvendol. Cu el am vorbit, l-am întrebat, doamne, ce știi despre blancul ăsta BB806-2 și el îmi zice, nu i-am mai avut, aici am vândut și cred că are și acum modelul 805, care duce cu siguranță 100 de grame lansate. Și mi-a zis că asta înseamnă fiind mai puternic, probabil că o să duc 115-120 de grame, zic că mai mult decât suficient decât mă interesează pe mine, oricum nu vreau mai de mult, 2-3 unci până la 85 de grame, dacă duce și mai mult nu mă supăr, în condiții în care nu este foarte rigid. Din convorbirile cu Sorin, da, mi-a zis că evident pastila torzit este cea mai nouă pastilă lansată de Fuji, este mai prietenoasă cu fire de fluorocarbon, iar eu pescuiesc foarte mult, aproape de exclusivitate fluorocarbon. Am pescuit cu textil de câțiva ani de zile, doar poate când mă duc în delte și pescuiesc în agățături foarte mari sau în iarbă abundentă, atât. Deci iată cât cântăresc toate inelele, da? Inclusiv cu vârful. 1,8 grame, 1,7, 1,8 grame, 1,5, 1,6 fără, da, inelul de vârf. Punem și topul, 1,7, maxim 1,8 grame, pentru că acest cântar are o eroare de maximum 0,1 grame. Deci aceste inele sunt 10 inele plus vârful, aproape că nu adaugă nicio greutate blancului, ceea ce este fantastic. Haideți să vă dau câteva răspunsuri rapid. Deci, puteți alege ce blanc doriți. Sunt producători care oferă o grămadă de blancuri pe care nu le găsiți de obicei în lansetele de fabrică. Sau sunt producători care doar asta fac blancuri sau fac și lansete, dar faptul că puteți să vă alegeți blancul și componentele vă oferă o libertate foarte mare în obținerea produsului finit. De exemplu, lanseta asta, blancul ăsta are 2,43, da, o picioare, două bucăți, vreau să fac de 8 și 3, de 2,51 și atunci asta deja este un avantaj mare al lansetei custom. O să adaug practic ce se întâmplă, cum vă spuneam, o ralonjă, da, aici pe finalul blancului, ca să mai lungim blancul cu vreo 8 cm. După care pot să pun orice fel de mâner vreau, pot să pun din spumă, din conglomerat de
de plută, care e mai rezistent decât pot să pun din plută, clasică. Pot să pun din eva colorată de toate felurile. Pot să-i dau tot felul de forme. Pot să pun mânere din carbon, iată cum e acesta de la NFC. Pot să aleg ce tip de mandrină vreau. Pot să pun fără trăgraci, cu trăgraci. Pot să vopsesc în toate culorile posibile, pentru că oferă și astfel de servicii și la noi în țară. Și Sorin, de exemplu, își face chiar își vopsește și mulinetele custom, arată foarte bine. Evident că și mandrinele se pot vopsi și Împăratul face asta, avea pe cineva care îi vopsea. Ieșeau foarte bine mandrinele vopsite, cu vopsea autoprofesională, cu lac, rezistente, fără probleme. Puteți alege, iar foarte important, tipul inelelor, da? Pentru că sunt o grămadă de inele în funcție de buget. Dacă aveți un buget mai mic, evident că alegeți componente mai ieftine, care sunt aproape la fel de performante, mai ales în privința inelelor de casting, unde diametrele nu sunt mari, deci diferențele de greutate nu sunt atât de mari între torzit și alconit, să zicem. Alegeți ce fel de piuliță vreți pentru mandrină, v-am zis, schimbați foarte mulți parametri. Poate vreți inelele să fie așezate în spirală, la spiral wrap, pentru lansetele, pentru blancurile dintr-o bucată, și atunci builderul vă face un spiral wrap, da? Adică inele pleacă de sus, primele, și după aia ajung sub blanc. Asta e o așezare foarte bună când pescuiesc atât cu greutăți mari, cu swingbait-uri, de exemplu, sau când pe lansetele light și ultralight de pescuit la păstră sau la clean, iar e un mare avantaj, pentru că reduce mult spiral wrap-ul, reduce mult din torsiunile laterale pe care, da, le exercită lansetele în momentul când blancul este în sarcină, este încărcat. O altă chestie foarte mișto pe care o puteți face este să personalizați blancul cu decaluri sau cu stickere făcute doar pentru voi. Inițial mi-am făcut așa primele lansete la Laurențiu. Mi-am creat eu acele, da, etichete personalizate, tot la Roadhouse în Franța. Ei mi le-au printat, că au niște materiale speciale, și mi le-au trimis prin poștă, iar foarte rapid și nu e scump. Puteți să faceți stickere personalizate, da, un layout în Illustrator sau cel mai bine Illustrator, cineva care se pricepe la așa ceva, și după aceea să vă printați pe o etichetă specială. V-am zis, cei de la Roadhouse fac asta, un sticker transparent. Oferă câteva culori, argintiu, auriu, alb, cred că ceva de genul ăsta. Și asta le poate aplica builderul pe blanc și să iasă foarte bine. Deci cam asta a fost până acum. Haideți mai departe să mergem la prietenul Sorin Lazea, să vedem ce ne spune el despre construcția noii mele lansete. Aș fi vrut să-i fac și un sticker custom, dar n-am mai apucat, n-am mai stat sincer. O să-i punem eticheta venită de la producător și care atestă, da, originea blancului, care constituie și garanția în același timp, și asta este. Ne vedem imediat împreună cu Sorin, da? Să discutăm despre cum urmează să facem lanseta. Sunt niște puncte, v-am zis, interesante. Unul dintre ele este cum lungim mânerul din spate. Sorin are tub de carbon, cred că unul ca soare și 3K. Putem să punem un tub de carbon la același diametru, 27 de mm, are asta diametrul exterior. Da? Adăugăm un așa, după care adăugăm capacul final, da? Capa bat cable. Și poate găsim ceva care să se pupe cu, da, să potrivească cu piulița, da, mandrinei, adică să fie tot așa shiny. Deci prefer ca acea secțiune de carbon să fie lucioasă, da, să fie cu finisaj lucios. Sunt asta, mai există multe posibilități de personalizare unei lansete dacă alegeți acest drum, și v-am zis, nu este neapărat să înseamnă să fie și scumpă. Lansetele custom sunt destinate cumva celor pasionați de pescuit la răpitori, celor care poate participă în concursuri, nu numai.
vreți ceva doar așa, că ieșiți în weekend o dată la 2-3 luni la un pescuit, poate că nu merită pentru voi chestia asta, însă pentru cei care pescuiesc weekend de weekend sau ori de câte ori au timp liber, care sunt cu adevărat pasionați de pescuit la răpitor, cred că sunt multe avantaje, da, în construirea unei lansete custom. Nu uitați, dacă vă place conținutul, să dați like and subscribe, pentru că urmează multe alte materiale tari din seara pescuitului la răpitor de la A la Z.